Oferim publicului brașovean o parte din realizările proiectului de la Gutenberg la Mureșanu, reconstituirea unei tipografii istorice, un proiect finanțat de Administrația Fondului Cultural Național. În acest moment putem arăta publicului cum arată o casă de litere, un culegar, un set de litere de tipar din metal. Acestea toate vor fi parte din proiectul final care va fi lansat public în luna septembrie, când vom avea și o mașină de tipărit, o Schnellpress, o mașină de tipărit rapidă, reconstituită cu ajutorul colaboratorilor noștri din proiect, Daniel Roșca și Bogdan Bălășcău. Pe baza documentării realizate în țară, dar și în străinătate la Muzeul Tiparului din Mainz, Muzeul Gutenberg, am identificat cum arătau planurile unor asemenea mașini de tipărit rapidă, Schnellpresse, iar pe baza documentării realizate, colaboratorii noștri au schițat o primă schemă de lucru pe baza căreia va fi realizată această mașină de tipărit. Primii 200 de beneficiari care provin din școlile brașovene vor putea tipări gratuit câte o pagină de ziar cu care vor pleca suvenir, rămânând ca pe viitor toți cei care vor trece pragul Muzeului Casa Mureșanu să aibă posibilitatea să-și tipărească o pagină de ziar.